Mamă, fraților, ce trăsătură, ce drill ai de capul meu, băi! Deci imediat după carasul ăla, uitați-vă aici, am lanseta, am lăsat-o, nici măcar nu am lansat-o și a plecat asta, bă, băiatule! Mamă, și ce pește e aici! Deci ascultați-mă ce vă spun, la cum se simte ăsta. Deci dacă îl scot pe ăsta, fraților, la cum se simte, ăsta e crab, crab frumos de tot. Deci n-are cum ca ăsta să fie mic. Ăsta se simte ca un crab de minim 5 kg. Deci așa se simte. Mamă, frate, am venit repede până aici, mai în jos, că jale cum a tras. Să sperăm că nu mă înșel. Că aici, v-am zis, peștii sunt foarte luptători. Mamă, cum se simte, frate, n-are cum să fie asta. Ăsta n-are cum să fie ciortan, deci n-are cum. Deci nu are cum să fie ciortan, ăsta e crap ca lumea, mă. Eu așa zic, peste 5 kg, așa îl simt. Îl simt ca lumea. Doamne, ajută-mă, Doamne, să-l scot. Ia uzi, uitați-vă cum pleacă și e tensionată, tată. Nu, asta e pește mare, mă. Mamă, mamă, ce mă forțează, sper să nu-l pierd, că... Oaleu! Mamă, mamă, mamă! N-am cum să-l mulinesc, frate. Da, ăsta e un pește frumos. Ăsta e un pește mare, mă. Țai de capul meu. Doamne, ajută-mă să-l scot. Ajută-mă tu, Doamne, să-l scot, că ăsta e balubă. Deci, efectiv, nu pot să-l mișc din loc. Nu pot să-l mișc din loc. Și ăsta e venit la intercepție, frate. E extraordinar, că și la primul de l-am pierdut, tot la intercepție. Ia uite ce tragi și ai, mă, frate. Bă, băiatule, și asta e lansetă rigidă. Na. Hai, mă. Hai la tata, te rog frumos. Mamă, ce forță are. Vă dați seama? Am și cârlig de 12. Ce ai făcut, frate? Nu pot, efectiv nu pot. Deci nu pot să-l mișc. Vine greu, greu de tot. Cât un pic, cât un pic. Hai. Hai, mă. Mamă, cum se simte, frate. Mamă, cum se simte, mă, băiat. Ia uite-l, mă, frate. Uitați-vă cum e lanseta și asta e aia rigidă. Acum vine un pic. Haide. Haide, mă. Ia uite-l. Începe să vină ușor, ușor. Mamă. Mamă, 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 trebuie să am frâna ca lumea. Că va pleca tare asta. Bă, dacă are 5 kg, sunt mulțumit la maxim. Și dacă nu are, tot sunt mulțumit, că e un pește care te rupe la mână. Da, aș putea să zic că are 6, că are 7, da. Mai bine să rămân surprins, pentru că știu aici că am prins pești de 4 kg, m-au rupt de brațe. Ia uite, bă, ce trage, mă. Haide. Mamă, frate. Mamă, mamă. Mamă, mamă, ce drill. Ce drill, tată. Am văzut puțin de tot. E mare, frate. Ce 5 kg, că trebuie să aibă mai mult ăsta. Am văzut puțin de tot în el, deci asta e un pește frumos. Haide. Parcă i-am văzut burta așa gălbuie. E un crap. Dar nu pot, efectiv. Nu pot să-l ridic. Mamă, ce mă doare brațul. Uite, mă, ce bonus a putut să intre. Sper doar să mă ajute Dumnezeu să-l scot. Să vi-l prezint și vouă. Asta e dorința mea. Asta e peștele partidei dacă-l scot. Ma. Vedem dacă vrea să iasă. Uite, voi, frate. Vă dacă intra pe bâta aia la altă. Vă dați seama pe finețea aia dacă intra ce făceam. Stăteam 2 zile, vorba aia.
Ma, aș putea forța, dar nu vreau, frate. Nu vreau, nu mă grăbesc. Nu e contra timp aici, nu e contra nimic. Până la urmă contează să scopești trei. Uitați-vă și voi, frate. Ia uite-l, bă, cât e, bă. Ia uite-l, bă. Mamă, nu știu dacă s-a văzut. Superb. Superb, superb. Ia uite-l, haide. Mamă. Mamă, cât e. Fuai de lău. E un pește frumos, v-am spus eu că e cinciar lejer, prieten, la ce se simte aici, ia uite-l. Eu v-am spus. Mamă, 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 la ce se simte aici, eu v-am spus că e peste 5. Ia uite-l. Haide, mă. Hai să vedem o guriță frumoasă, ia. Mamă, mamă, mamă. Mamă. Hai, mă, ia ieși o leacă cu botul deasupra. Ia uite-l. Ia uite-l. N-ai ce să-l scos, mă. Ce să-l scos, mă. Ia uite-l, bă, ia uite-l, bă, frate, în cotură, bă. Haide, nu vrea, mă, nu vrea. Ia uite-l, ia uite-l, ia uite ce românesc. Să vedeți crapa aici sălbatic, ia uite-l. Mamă. Fuiu, cât e, frate. Frumos, drău, peștele ăsta. Ce 5 kg, bă, băiatule, bă, că ăsta are... Eu cred că are peste 7 încolo. Trebuie să-l văd mai bine. Mamă, ce superb e, bă, băiatule, ce superb e. Haide, mă, ia uite, frate. Ia uite, baluba. Ia uite, baluba. Mamă, ia uite, frate. Ia uite-l. Hai, mă. Hai, mă. Haide, mă. O luptă grea. Hai, mă. Ăla e. Ăla e. Ăla e, tati. Mamă, cât e. După o luptă grea, frate. Ia uite-l cât e, tati. Nici în mincioc n-are loc ca lumea. Mamă, ce șui. Ce crap. Polo, superb e cât minciogul. Hai să-l cântărim, băi, băiatule. Bă. Mamă, mamă. Ce ai, frate, că nu pot să merg cu el. Mamă. Superb. Băi, v-am zis de la început că e cinciar direct, fraților. Dar oricum e balubă, balubă, nu că cinciar, adică e lejer, de 8 kg încoace e. O să-l cântărim, dacă nu mai mare, uite ce balubă, o să vi-l prezint și la cameră ca lumea. Țai de, mulțumesc lui Dumnezeu că am reușit să-l scot. Ce pește, frate, ce coamă, ce coadă, ce țai de capul meu. Mamă, ce cald de apă asta, uite înțepătura aici, la jumate, în buza de jos aici, uite, a intrat ăsta de... Uite, balubă, ce a intrat, tati. Superb, hai să-l vedem la poză. Și la cântărire. Hai să-l prezint puțin la cameră, băieți. Și după aia și cântărim. Un exemplar superb. Mamă, frate, cât e? Cam ăsta este exemplarul, băieți. Un exemplar superb. Eu zic că are vreo 7 kg și ceva trebuie să aibă. Eu așa zic. Acum o să vedem. Superb exemplar. Uitați-vă ce miracol, ca să zic. Ce ascunde balta asta. Nu l-am mai văzut până acum. Superb exemplar. Să trag și eu o poză de aici. Cam ăsta e. Da? Audă. Oh! Hai să-l cântărim în capul de mincioc, că n-am în ce să-l cântărez, n-am slingul la mine. Nu mă așteptam totuși, fraților, să meargă chiar așa. Dau drumul la cântar, vedem cât are capul de mincioc, da? 0-0, sper că se vede. Și hai să vedem cât are capul de mincioc.
Uite, 470, deci nici măcar jumătate de kilogram nu are capul de mincioc, 470 de grame. Hai să-l băgăm peștele și să-i dăm drumul cu ăsta, să vedem. Ok. Ia să vedem cât arată cântarul. Bă, dacă nici eu nu mă pricep, fraților, atunci cine? 8 kg 800. Ia priți. 8 kg 800, am zis că are 7 kg și ceva spre 8 kg, am zis, da? Și are 8 kg 200 minus ăsta, 8 kg 200 și ceva. Zi 8 kg 200 curat, 500 de grame ăla un pic cud. Deci 8 kg 200, un crap superb, superb. Hai să le liberăm, fraților, că e de vis. Am venit cu baluzaibărul. Ia uite-l, tati. Bucățică de bucățică, fraților, a intrat îmbrăcatul cu adevărat. Ia uite ce bucată. Ce bucată, frate. Mamă, ia uite-l, bă, tată, bă. Ia uitați, băieții, bucățica. Ăla-i. Ia uite-l și s-a dus. Superb! Cârlige numărul 12 de la Fiderix și o momeală de 5-6 mm maxim a fost și ruptă din ea. Și uitați-vă baluba, superb!